Har și pace vouă de la Dumnezeu Tatăl nostru și de la Domnul nostru Isus Hristos. Dragii mei, în harul lui Dumnezeu, în această duminică specială, a 14-a duminică după Sfânta Treime, celebrăm împreună prima liturghie a Parohiei Luterane Confesionale Sfânta Fecioară Maria din Brașov, partea Bisericii Luterane Confesionale, o misiune a Bisericii Luterane Sinodul Mizurii, Divizia Eurasia, în subregiunea Balcano-Mediteraneană. Este cu adevărat o zi de foarte mare sărbătoare pentru întreaga noastră misiune, deoarece, dragii mei, nu este vorba doar despre prima celebrare liturgică în tradiția luterană confesională în cadrul unei noi parohii în Brașov, ci este vorba despre prima celebrare liturgică a Bisericii Luterane în Transilvania, acolo unde a bătut de-a lungul istoriei inima Bisericii Luterane, locul unde Reforma Luterană a ajuns încă de acum aproximativ 480 de ani. În pericopa din această duminică, îl descoperim pe Domnul nostru Isus Hristos săvârșind două minuni cu totul speciale. Este vorba despre vindecarea unei femei, despre care Evanghelia, sau pe care Evanghelia o descrie astfel. O femeie care de 20 de ani avea hemoragie. Iar Sfântul Evanghelist Marcu, în Evanghelia sa la capitolul 5, ne oferă despre această femeie următorul detaliu. Suferise multe de la mulți medici și își cheltuise toată averea, dar nu-i folosise la nimic. Dimpotrivă, ajunsese mult mai rău. În același timp, pericopa din această duminică ne vorbește despre învierea unei fetițe de 12 ani, despre care citim faptul că era fica unui înalt funcțional. Dragii mei, știu foarte bine faptul că există numeroase teme care pot fi predicate având la bază aceste două evenimente remarcabile din viața și din activitatea Domnului nostru Isus Hristos. Dar în această duminică aș vrea în mod special să remarcăm și să ne concentrăm asupra unui aspect care marchează în egală măsură ambele minuni pe care Domnul nostru Isus Hristos le-a făcut. În ambele situații, Domnul nostru Isus Hristos acționează pentru a restaura omul lipsit de orice fel de speranță. Domnul Isus Hristos este cel care vine în lumea noastră și dă viață acolo unde stăpânește moartea. Domnul Isus Hristos vine în lumea noastră și redă sănătatea acolo unde stăpânește boala. Exact așa cum se împlinesc cuvintele Sfântului Înger Gabriel, care în Matei capitolul 1 spun astfel: El va mântui poporul său de păcatele sale. Dragii mei, cuvântul lui Dumnezeu ne spune faptul că acolo unde Evanghelia lui Hristos este dată la o parte, nebunia spirituală își face mereu simțită prezența. După cum Sfântul Apostol Paul ne spune în Roman capitolul 1, deși l-au cunoscut pe Dumnezeu, ei nu l-au glorificat ca Dumnezeu și nu i-au adus mulțumire, ci au rătăcit în cugetări inutile, iar inima lor nechipzuită s-a întunecat, pretinzându-se înțelepți, au nebunit. Parcurgând paginile Sfintei Scripturi, observăm cu ușurință faptul că boala acestei umanități este aceea de a se pretinde sau de a pretinde că deține înțelepciunea. De altfel, aceasta a fost și marea ispită a diavolului. Cuvintele șarpelui din Geneza capitolul 3 spun astfel: Dumnezeu știe că în ziua în care veți mânca din el, vi se vor deschide ochii și veți fi ca Dumnezeu, cunoscând binele și răul. Încălcând porunca lui Dumnezeu, omul a sperat să descopere și să-și însușească chiar înțelepciunea
lui Dumnezeu, devenind astfel capabil să hotărască ceea ce este drept și ceea ce este păcat. Sfidând cuvântul lui Dumnezeu prin păcat, omul a ajuns să experimenteze o nebunie din care nu a mai fost chip de evadare prin propriile sale forțe. Această nebunie a păcatului a separat a acaparat întreaga ființă umană, afectând trupul omului, afectând mintea omului, afectând voința omului, afectând sentimentele omului și afectând de asemenea și ambițiile omului. Cu alte cuvinte, putem spune faptul că nebunia păcatului a afectat absolut întreaga ființă umană. Iar această nebunie, Scriptura ne spune că a devenit una universală, ducând întreaga lume la moarte prin înrobirea față de diavol prin păcat. Nebunia lumii acestea a fost, dragii mei, atât de mare încât lumea nu a mai fost capabilă nici măcar să le recunoască pe Dumnezeul ei atunci când acesta a coborât din ceruri în mijlocul ei pentru a o elibera din robia morții, a păcatului și a diavolului. Iată ce ne spune Sfântul Evanghelist Ioan în preambulul Evangheliei sale la capitolul 1. A venit la ei săi, dar ai săi nu l-au primit. Exact acest lucru, dragii mei, este evidențiat foarte clar în pericopa din această dimineață. Acolo unde citim următoarele cuvinte, ei l-au luat în râs. Sfântul profet Isaia îl caracterizează pe Domnul Iisus Hristos folosind în capitolul 53 următoarele cuvinte. Disprețuit și refuzat de oameni, om al durerii, cunoscător al suferinței de care ți-a ascuns fața, era disprețuit și noi nu l-am luat în seamă. Dumnezeu a ales să ne libereze pe om din nebunia păcatului printr-o altă nebunie. Scriptura ne vorbește despre această nebunie care este atât de greu de pătruns de mintea umană, descriind-o cu următoarele cuvinte în 1 Corinteni, capitolul 1. Nebunia crucii. Crucea este locul unde Fiul lui Dumnezeu a fost ucis exact de către aceea pe care El venise să îi salveze. În moartea Lui, Domnul nostru Iisus Hristos a suferit toată mânia lui Dumnezeu, o mânie care a judecat nebunia noastră prin zdrobirea Fiului lui Dumnezeu. Fiul lui Dumnezeu, Domnul nostru Iisus Hristos, întrupându-se, a devenit unul asemenea nouă și a făcut cu noi ceea ce teologia luterană definește ca fiind marele schimb. El s-a dezbrăcat de haina sa albă a neprihănirii lui Dumnezeu și a îmbrăcat haina mizerabilă a propriei noastre nebunii. În felul acesta, suferind pedeapsa lui Dumnezeu, El ne-a îmbrăcat în schimb pe noi în haina neprihănirii sale, făcându-ne astfel fii și fiice a lui Dumnezeu. După cum Sfântul Apostol Paul spune în 2 Corinteni, capitolul 5, astfel: pe cel care nu a cunoscut păcatul, El a făcut păcat de dragul nostru, pentru ca noi să devenim justificarea lui Dumnezeu în El. Eliberarea noastră din nebunia păcatului vine la noi prin Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos. O Evanghelie de la care ne-am abătut atunci când am ascultat glasul mincinos și plin de otrava diavolului și am păcătuit. Sfântul Apostol Paul ne spune astfel în Roman, capitolul 1. Eu nu mă rușinez de Evanghelie, căci ea este puterea lui Dumnezeu pentru mântuirea fiecărui om, oricărui om care crede. Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos aduce eliberare și Evanghelia naște credință în om. Tot Sfântul Apostol Paul ne spune în Roman, la capitolul 10, astfel: credința vine din predicare, iar predicarea vine din cuvântul lui Hristos. Dragii mei, Evanghelia și credința nu pot să fie absolut niciodată despărțite. Acolo unde Evanghelia este predicată, este întotdeauna prezentă credința. Iar, din păcate, acolo unde Evanghelia încetează să mai fie predicată, credința moare,
iar omul redevine o pradă pentru nebunia rătăcirii în păcat. Nu ne trebuie absolut deloc multă expertiză ca să înțelegem că afirmația pe care tocmai am făcut-o este adevărată. Este suficient să privim la istoria acestei lumi și să dăm dreptate afirmației anterioare. Ori de câte ori biserica s-a îndepărtat de la mesajul Evangheliei, ea a rătăcit în necredință, transformându-se din mireasa lui Hristos într-o prea curvă, spune Scriptura. Exact acest lucru s-a întâmplat cu Sfânta Biserica Domnului nostru Iisus Hristos de-a lungul istoriei. Pe măsură ce secolele au trecut după înălțarea Domnului nostru Iisus Hristos și după cinzecime, Biserica cea Sfântă și-a tot cuprinzătoare s-a îndepărtat de Evanghelia lui Hristos, preferând să-și fundamenteze credința pe înțelepciunea acestei lumi. Otrava filozofilor omenești au fost mult mai ispititoare pentru biserică, aceasta ajungând să experimenteze ea însăși cuvintele Sfântului Apostol Paul, pe care deja le-am amintit și care spun: deși l-au cunoscut pe Dumnezeu, ei nu l-au glorificat ca Dumnezeu și nu i-au adus mulțumire, ci au rătăcit în cugetări inutile, iar inima lor nechipzuită s-a întunecat, pretinzându-se înțelepți, au nebunit. Biserica s-a rătăcit până acolo încât, exact ca și poporul evreu din timpul Domnului nostru Iisus Hristos, nu a mai fost deloc capabilă să-L recunoască pe Dumnezeul ei. Și știți în ce constă această nebunie despre care Sfântul Apostol Paul spune în Roman capitolul 1, pretinzându-se înțelepți, au nebunit? De absolut fiecare dată când biserica se depărtează de Evanghelia lui Hristos, ea devine o biserică a legii. Dând ascultare înțelepciunii acestei lumi, biserica a devenit o biserică a legii în care totul se rezumă la predicarea eforturilor pe care omul trebuie să le facă pentru a îmbuna un Dumnezeu mereu reticent și distant, vestea cea bună a Evangheliei fiind absentă din mesajul bisericii. În urmă cu doar două duminici, am celebrat împreună în parohia Sfântul Apostol Paul din București liturghia pentru Duminica Reformei Luterane. Această duminică ne-a vorbit despre un eveniment care a avut loc acum aproximativ 500 de ani în Wittenberg, Germania. Istoria recunoaște data de 31 octombrie 1517 ca fiind ziua în care s-a născut Reforma Luterană. Reforma Luterană a reprezentat, dragii mei, o restaurare a Bisericii lui Hristos după ce aceasta se necase în întuneric printr-o continuă îndepărtare de Evanghelia lui Hristos. Lucrarea reformatorului Martin Luther și a reformei luterane nu a reprezentat așadar deloc o lucrare de constituire a unei noi biserici, ci a însemnat o lucrare de restaurare a Bisericii lui Hristos prin repunerea Evangheliei acolo unde este locul ei, după cum ne spune Sfântul Apostol Paul în Efeseni capitolul 2, zidiți pe temelia apostolilor și a profeților, piatra unghiulară fiind Iisus Hristos. Reforma luterană din secolul al XVI-lea a adus așadar biserica înapoi la Domnul Iisus Hristos și la Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos și astfel, în Reforma Luterană, Biserica lui Hristos a fost restaurată de la statutul de prea curvă, unde a ajuns prin îndepărtarea în timpul secolelor trecute de Evanghelie, la statutul de mireasa lui Hristos. Transilvania, dragii mei, este un colț de lume care a cunoscut Reforma Luterană foarte devreme. La mai puțin de 20 de ani de la prezentarea confesiunii augustana la dieta de la Augsburg în anul 1530, umanistul Sas Johannes Honterus transformase deja orașul Brașov într-un centru al bisericii luterane în Transilvania, iar Evanghelia avea să se răspundească pe aproape tot cuprinsul Ardealului. Reforma luterană avea să schimbe radical viața acestui ținut de poveste, Transilvania fiind chiar și momentul de față
foarte cunoscută în lume ca fiind tărâmul bisericilor evanghelice și a superbelor biserici fortificate și a unui stil de viață aflat sub influența cuvântului lui Dumnezeu, așa cum acesta a fost predicat timp de secole de către Biserica Luterană. Astăzi celebrăm împreună prima liturghie a Bisericii Luterane Confesionale în Transilvania, mai precis chiar în orașul Brașov, exact orașul unde, cu secole în urmă, a bătut inima Bisericii Luterane din Transilvania. Întrebarea la care vreau să răspund în final este următoarea. De ce este nevoie de o biserică luterană acolo unde deja Biserica Luterană există de aproape 5 secole? Dragii mei, absolut tot ceea ce am spus despre Biserica din Evul Mediu este la fel de valabil, din păcate, în prezent, pentru cele mai multe dintre bisericile luterane. Biserica luterană trebuie să se reîntoarcă, să fie restaurată la valorile predicate de către Reforma Luterană din secolul al XVI-lea, reformă care nu a reprezentat nimic altceva decât restaurarea bisericii la credința și închinarea bisericii apostolice și a bisericii post-apostolice. De asemenea, Biserica Luterană Confesională în Brașov, dragii mei, nu este o nouă biserică luterană în Brașov sau o altfel de biserică luterană în Brașov, ci Biserica Luterană Confesională în Brașov, ca și în întreaga Românie, ca și în întreaga regiune balcano-mediteraneană, în Eurasia și în întreaga lume, nu este altceva decât Biserica Luterană, restaurată la Reforma Luterană din secolul al XVI-lea, fiind Biserica lui Hristos în care Evanghelia este mărturisită prin predicare, prin administrarea absoluțiunii, prin administrarea Sfintelor Sacramente, exact așa cum acestea au fost instituite și lăsate de către Domnul nostru Iisus Hristos Sfintei sale biserici. Și exact așa cum acestea au fost crezute și practicate de către Biserica Apostolică și de către Biserica Post-Apostolică. Prin readucerea Evangheliei ca fundament al credinței, predicării și închinării sale, Biserica Luterană Confesională se identifică a fi cu adevărat Biserica Luterană restaurată la standardele de credință și de închinare ale Reformei Luterane din secolul al XVI-lea. Biserica Luterană reprezintă, începând din această duminică, și în Brașov, și prin aceasta putem spune în întreaga Transilvanie, este prezentă și își propune să fie biserica în care Evanghelia să fie mereu și mereu predicată în conformitate cu modul în care aceasta a fost interpretată de către mărturisirile de credință ale Reformei Luterane din secolul al XVI-lea, în spiritul crezurilor bisericii apostolice și post-apostolice, să administreze absoluțiunea păcatelor, să administreze sacramentul Sfântului Botez și să administreze adevăratul trup și adevăratul sânge al Domnului nostru Iisus Hristos în sacramentul Sfântului Altar sau sacramentul Euharistiei, așa cum toate acestea au fost instituite de către Domnul Iisus Hristos, celebrând liturghia bisericii în acord cu închinarea bisericii primare și a bisericii luterane din secolul al XVI-lea. Dumnezeu să vă binecuvânteze pe fiecare dintre voi, Dumnezeu să binecuvânteze Biserica sa din Brașov, din România și din întreaga subregiune balcano-mediteraneană, din întreaga Eurasie și din întreaga lume. Pacea Domnului nostru Iisus Hristos să fie cu voi toți. Amin. Amin. Amin.